Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 decembrie inclusiv. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați un aspect important și anume faptul că este totuși o lectură general colectivă, iar tocmai de aceea vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Și haideți să vedem cu acest minunat oracol Belin care este situația importantă de știut pentru dragii mei din Scorpion. Ce trebuie să știe dragii mei din Scorpion în perioada 8-14 decembrie? Ce este important de știut pentru voi, dragilor din Scorpion, în săptămâna 8-14 decembrie? Să vedem. Dragilor, ca și numere, începem mai întâi cu acest aspect. Ca și numere, avem 37, 38, 39. Foarte interesant, sunt 3 numere consecutive, 37, 38, 39, după care mai avem numărul 10, avem numărul 11 și numărul 12. Asta înseamnă că avem un număr maestru, numărul 11, și mai avem iară, prin reducere pitagorică, numărul 3. Posibil să vă spună ceva aceste numere, dar eu voi insista foarte mult pe acest număr 11, care nu se mai poate reduce, fiind un număr maestru și care ne vorbește, este supranumit numărul intuiției, care ne vorbește de acel echilibru între energia masculină și energia feminină, între corp și spirit. Sunteți foarte carismatici în această săptămână. Vă folosiți intuiția într-o manieră foarte empatică, foarte altruistă, adică vă veți folosi intuiția pentru a-i ajuta pe ceilalți. Este o săptămână în care, într-un fel sau altul, îți vei alinia viața cu scopul sufletului tău. E ca și cum ai spune, mă gândesc acum, în acest moment, mă gândesc la mine. Dar este într-adevăr o formă ciudată, dar acum hai să fim serioși. Întrebați pe oricine ce părere ai despre Scorpion și unii o să vă spună, domne, sunt așa și pe dincolo, sunt cei mai răi, nu știu cum. Pe de altă parte, alții văd o altă față acestei zodii, da? Și spun, domne, sunt foarte profunzi, sunt așa, adică cuvinte de laudă. În această săptămână, dragilor, voi veți încerca să vă aliniați destinul vostru, propria voastră viață, cu ceea ce vă cere sufletul vostru. Și o veți face, zic eu, într-un mod, cum să spun eu, foarte altruist, gândindu-vă la ceilalți. Ca și planete avem pe Marte de 2 ori. Un Marte care se repetă de 2 ori și dat fiind și cărțile pe care eu le am aici, îmi spune că sunteți mult mai activi, mult mai energici.
sunteți mult mai motivați, doar că în special pentru cei care aveți un ascendent în zodia Berbec, în această săptămână încercați pe cât posibil să vă opriți acțiunile impulsive. Și când spun impulsive, mă refer foarte mult la acele stări conflictive, acele stări foarte intense. Pentru că totuși de 2 ori Marte e o energie foarte explozivă. Încercați pe cât posibil în această săptămână, și este un lucru important pe care mi-l transmit acest oracol Belin, acelea de a încerca să fiți cât mai ponderați posibil, chiar dacă poate vreți să sprijiniți, chiar dacă vreți să ajutați. Este un moment în care trebuie să fiți foarte și să vă dozați foarte mult această energie. Și am zis cu precădere pentru cei care chiar aveți un ascendent în zodia Berbec. Acum haideți să luăm carte cu carte. Săptămâna vine cu această carte a focului, da? Reprezentată desigur de Marte, îl avem pe Marte aici. Asta ce îmi spune? Îmi spune că există o impulsivitate, un curaj nebun, faptul și o spontaneitate pe care e foarte greu de controlat, ținând cont că următoarea carte ne vorbește de un colaps. Hai să nu-i spunem accident. Ar fi bine totuși să fiți foarte atenți în această săptămână. Pentru că dintr-o stare nervoasă, un impuls necontrolat, într-adevăr, se pot întâmpla și lucruri total neplăcute și de asemenea, putem vorbi de situația în care poate la muncă să existe anumite neînțelegeri în care tu îți poți, mare atenție, vă puteți pierde jobul tocmai din această stare impulsivă, chiar dacă știți că aveți dreptate, chiar dacă este un moment, știți cum se spune la noi, la români, să taci și să strângi din dinți. Nu este un moment foarte propice, ca să zicem așa, să vă manifestați. Voi oricum o să țineți minte, voi oricum o să... Nimeni nu rămâne... Fiecare își va primi mai devreme sau mai târziu porția sa, în funcție de felul în care se comportă cu voi și, cum am mai spus-o, Scorpionul, zodia Scorpion, da? Hai să nu mă refer decât la voi, dar în special cei care aveți foarte multe aspecte astrale, planete în această zodie, e o zodie foarte mistică. E o zodie care, în momentul în care i s-a făcut o nedreptate, chiar dacă ea, persoana în sine, nu se răzbună într-un fel sau altul, va face karma. Pentru că există această conexiune mistică, da? A acestei zodii. Așa că, totuși, bine ar fi în această săptămână, dacă apar neînțelegeri pe la locul de muncă sau ar fi bine, nu știu, dacă aveți o problemă de bani, că vreo datorie, nu este tocmai indicat, asta îmi spune această carte, să apelați la bancă acum, în această săptămână. Nu este un bun moment în a face împrumuturi cu anumite instituții financiare. Eu vă spun ce îmi spune această carte. Este un oracol foarte exact și eu vă dau variantele. Da? Este un alt fel de Lenormand și are o istorie interesantă. De asemenea, dacă vorbim pe partea asta a relațiilor, relațiile pot fi destul de tulburi. Să apară neînțelegeri, să apară, lucruri care să schimbe situația la 180 de grade și numai din cauza impulsivității. În momentul în care ați văzut, suntem nervoși, suntem bulversați, suntem tensionați, tindem să spunem lucruri
de care posibil mai târziu să ne pară rău. Dar sau să punem gaz pe foc. Nu este un moment tocmai propice pentru acest aspect. În schimb avem și acest număr 39 și, desigur, îl avem pe Jupiter. Dragii mei, Jupiter, marele benefic, ne vorbește de un ajutor, de o anumită protecție. Posibil să apară de-a lungul acestei săptămâni cineva care să vă dea un sfat bun sau într-un mod cu totul și cu totul surprinzător să vă vină un sprijin. Tocmai de aceea, mai ales dacă vorbim de bani, nu vă grăbiți cu băncile. Pentru că e posibil să vină un ajutor, să vină o situație salvatoare în ajutorul vostru. De asemenea, putem vorbi de o anumită protecție. Da? Poate să vă salveze la nivel profesional caracterul vostru puternic. Caracterul vostru puternic sau o relație importantă pe care voi o aveți cu o anumită energie, care vă poate sprijini vis-a-vis de toate aceste neînțelegeri sau aceste situații conflictuale relaționate cu munca, cu viața voastră profesională. De asemenea, pentru voi, dragilor, se pare ori o investiție de care voi poate ați uitat sau de care voi poate nu v-ați gândit. Cel puțin, această carte, ajutorul, îmi vorbește că aceste lucruri vor trece. Și așa cum am spus-o și la alte zodii, încă suntem cu retrogradarea asta lui Mercur, dragii mei, în care ne-a dat peste cap cu totul, vă mărturisesc, și eu nu am fost o foarte bună conversatoare în această perioadă, chiar dacă realizam că ceva nu e în regulă și încercam să mă repliez, același sfat vi-l dau și vouă. Retrogradarea asta a lui Mercur e și un cântec, dacă stau bine să mă gândesc, când e Mercur retrograd, da? Când ni se strică tot felul de obiecte prin casă și ne apucă nervii, că nu mai merge frigiderul exact când aveam nevoie de el. Sau vorbești una, facem alta, nu reușim să ne înțelegem, nu reușim să dialogăm cu ceilalți sau să ne facem înțeleși așa cum ne-am fi dorit. Așa că această perioadă este pe cale să se termine. De ce spun acest lucru? Pentru că am spus-o și în lecturile generale pe decembrie, pe care, pentru cei care nu le-au văzut, eu le sugerez să le urmărească, eu zic că sunt destul de interesante, în care eu vorbesc într-adevăr și de partea asta astrologică și cum influențează zodiile. Deci avem un Mercur încă retrograd până pe 11 decembrie, când intră în sfârșit într-un mers direct în zodia Săgetătorului și lucrurile încep încet să se calmeze, încep să se, ca să zic așa, e ultima zbatere a acestei retrogradări a lui Mercur, dar care va mai dura un pic, e ca o energie așa care rămâne precum o cometă, da? Care își lasă, are acea coadă, acea energie ultima zbatere, ca să zic așa, pentru că totuși ajutorul vine, dar nu vă grăbiți și încercați pe cât posibil să vă, cum să spun eu, să evitați această impulsivitate. Da? Încercați pe cât posibil să vă conteniți această dublă energie a lui Marte. În ceea ce privește dialogul cu ceilalți și poate cu alte persoane care v-ar putea țâța așa și să vă facă să vă ieșiți un pic din pepen. Și cum am mai spus, cu predilecție în special pentru cei care aveți un ascendent în zodia Berbec. Și chiar un ascendent în Scorpion, mare atenție! Nu numai soarele în Scorpion, și ascendentul, dacă îl aveți în Scorpion, cu atât mai mult, intensitatea lui Marte, și spune cuvântul cu atât mai mult. Eu merg pe astrologia veche, da? În care Scorpionul avea două planete importante, avea pe Marte și pe Pluton. Astrologia asta modernă, eu zic, fără niciun fel de, din punctul meu de vedere pur personal, a scos planeta Marte din guvernarea zodiei Scorpion. Și nu știu eu cât de bine a făcut, dar eu merg mult pe astrologia veche.
Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul, dragilor, din Scorpion. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 8-14 decembrie inclusiv. Să vedem ce vine pentru voi, dragilor, din Scorpion. Haideți să vedem. Încă un aspect important. Aveți mare grijă în această săptămână la tot ce ține de fierbinte, de foc, de tot ce poate crea mici arsuri în această săptămână. Și chiar și la curentul electric. Da? Încercați să fiți un pic atenți cu acest aspect. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Dragii mei dragi, se pare că într-adevăr lucruri pot ieși la suprafață și poate chiar au ieșit. Deci avem un as de spade. Situația voastră actuală, cum sunteți voi acum, vedeți lucrurile foarte clar. Aveți o anumită siguranță că ceea ce faceți este corect sau pur și simplu încercați să abordați un nou stil în viața voastră, un nou stil de a vedea lucrurile, poate noi proiecte de viață. E posibil ca unii, nu știu, să fi început o activitate cu totul și cu totul nouă, pe care poate nici n-ai mai făcut-o până acum, sau pur și simplu, la modul general, vedeți lucrurile într-o altă lumină. Și probabil că și folosiți diferite strategii ca lucrurile să se îmbunătățească și să vedeți noi orizonturi. E posibil de asemenea probabil că odată cu acest as de spade vine și o mică atenționare vis-a-vis de momentul în care voi trebuie să cheltuiți. Suntem în luna cadourilor, așa cum bine am văzut, sunteți într-o fază în care vreți să-i ajutați pe ceilalți, vreți să faceți ceva pentru alții, dar trebuie să fiți totuși cumva foarte echilibrați. Aș mai spune încă un lucru foarte important, așa cum ne-a prezentat și oracolul Belin, avem un aspect important vis-a-vis de un împrumut de bani, dragilor. Nu este un moment propice pentru a da, pentru a lua bani. Încercați să mai aveți un pic de răbdare. Eu acum vă spun ce spun cărțile. Ce faceți voi e strict problema voastră. Cărțile nu obligă, decât prezintă energiile, iar de aici voi vă trageți concluziile proprii. Ce nu puteți vedea? Ce nu puteți voi vedea, foarte interesant, un 8 de spade. Voi nu puteți vedea faptul că luarea unor decizii fără claritate, folosindu-vă decât ceea ce simțiți în interior, nu sunt cele mai bune decizii. Cumva, ceea ce voi nu puteți vedea, îmi poate vorbi și de o energie de pe lângă voi care, chiar dacă nu arată, posibil să fie prinsă într-un blocaj mental, gândind că nu mai există o altă variantă, gândind că nu mai există o ieșire. Acest 8 de spade este cartea care ne vorbește foarte mult și de atracție universală, și anume că în momentul în care gândești gata, de aici nu mai ies, gata, până aici mi-a fost, de fapt o atragi. E ca un bumerang, această energie se va întoarce la tine și nu va face altceva decât să te învârți într-un cerc vicios total negativ. Iar de lucrul ăsta trebuie să vă dați seama. Este ceva care ori nu creează o anumită importanță pentru voi sau nu o băgați în seamă, dar este ceva de care voi trebuie să țineți cont. De asemenea, mai putem vorbi de situația în care poate există ceva pe care voi nu o suportați, nu vă place cum este situația respectivă și o ignorați. Asta nu înseamnă că ea dispare. Și atunci poate că ar fi cazul să te decizi. O suporți așa cum este sau schimbi ceva. De asemenea,
o reevaluare, poate, a unei relații, o anumită teamă care te blochează într-o relație, care nu este benefică pentru tine. Faptul că ignori acest lucru, nu-i dai foarte mare importanță sau poate nu-ți dai seama de ea, creează, ca să zic așa, un flux negativ din punct de vedere energetic pentru voi. Este, cum de-al minteri, pentru cei singuri, dacă vorbim din punct de vedere sentimental, e posibil ca unii dintre voi să nu vă fi vindecat complet în urma unei relații, să mai fi rămas acolo ceva pe care mental tu zicea, nu, că am trecut peste. Nu, încă nu s-a trecut peste. Aici este un blocaj pe care se tot încearcă să se dea deoparte, da? Dar el nu este rezolvat. Există posibilitatea de rezolvare? Da. Dar pentru că el să existe, trebuie scos la suprafață, analizat și văzut variantele. Dar variante există. Rezolvări există. De asemenea, ce este important pentru voi în această săptămână? O veste bună pe care voi o așteptați. E vorba de un paj de bâte. Putem vorbi și de o energie tânără, poate dintr-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, unde voi puteți aștepta o veste de la această energie. Ce este important pentru voi? O descoperire posibil foarte importantă, care să vă schimbe viața așa, într-un mod pozitiv. De asemenea, ce este important pentru voi? Să vedeți cum trebuie să acționați. Să vedeți dacă o anumită persoană are intenții bune sau nu. Poate că unii dintre voi așteptați o confirmare. Așteptați un rezultat favorabil. De asemenea, alții poate așteaptă o anumită stabilitate relaționată cu munca. Sau așteptați ca un loc de muncă, un job să apară sau invitația la un interviu pe care voi vă bazați foarte mult. Dacă aveți ceva probleme cu banii până în prezent, poate să apară, nu știu, un câștig total neașteptat și să mizați pe acest câștig care să vă echilibreze, cel puțin pentru această perioadă. În schimb, ce ar trebui să știți? Și avem un 7 de bâte. Dragilor, trebuie să știți, în primul rând, cu acești 7 de bâte, că indiferent de cât v-ar amenința cineva, indiferent câți nemulțumiți puteți avea pe lângă voi, pentru că nu puteți mulțumi pe toată lumea, voi sunteți într-o poziție dominantă. Voi trebuie să înțelegeți că trebuie să vă urmăriți scopul. Trebuie să fiți curajoși și să treceți peste toată teama și toată îndoiala care sunt perfect normale în anumite situații pe care le traversăm în viață, dar cu precădere trebuie să înțelegeți, tocmai de aceea mi-a apărut și acel număr maestru 11, trebuie să înțelegeți că nu puteți mulțumi pe toată lumea. Întotdeauna vor exista nemulțumiți, indiferent cât de mult ai face și cât de mult te chinui ca să faci ca lucrurile să fie bune pentru toată lumea. Iar asta este ceva ce voi trebuie să știți. De ce anume trebuie să țineți cont? Și avem un 5 de cupe. Trebuie să țineți cont că indiferent ce vine în viața voastră, ce pierdere aveți, fie ele de energie, o pierdere de a cuiva drag, că indiferent că pierdeți lucruri, că pierdeți indiferent ce, întotdeauna există resurse să vă ridicați de jos. Și eu sunt cu siguranță, mulți dintre voi vi s-a întâmplat acest lucru. Poți să fii cât ai fi de jos. Dacă găsești acele resurse să mergi înainte, important este să le găsești. Și important este să nu te lași, să nu rămâi acolo jos. Iar asta este într-adevăr, de acest lucru trebuie să țineți cont. Zodia Scorpion este una dintre zodiile unice care se pot trezi de jos, indiferent cât de adânc ar cădea. Au această capacitate
din multe puncte de vedere, de a traversa situații critice, foarte critice de-a lungul vieții și cu toate astea se reinventează, se transformă și se ridică de jos. Chiar citeam odată când mă documentez să aflu tot felul de lucruri interesante pentru fiecare zodie și spunea că apropo de zodia voastră, un scorpion poate să coboare în iad și să urce înapoi, iar iadul nu are ce să-i facă. Pentru că deja nu-i mai este frică. E acea energie care trece prin foarte, foarte multe lucruri destul de dure, care nu face altceva decât să îl facă să se reinventeze, să renască de fiecare dată. Tocmai de aceea și această zodie este comparată cu acea pasăre Phoenix. Poate să ardă până la cenușă, după care se reinventează și se recompune. Cam de acest lucru trebuie să țineți voi cont cu acest 5 de cupe. Care este concluzia? Concluzia este una extraordinar de bună. De ce? Pentru că așa cum bine vedem, aici avem un soare în spatele, avem un vultur care trebuie să vă spun, în cărțile de tarot, și o să o caut imediat să vă arăt, uite că indiferent cât timp pierd, numai un pic să vă arăt la Arcanul Major Lumea, sper să-l găsesc. În Arcanul Major Lumea apar decât acele zodii fixe. Uite că spre ghinionul nostru acest pachet de cărți nu mi-arată. Dar, în general, în Arcanul Major Lumea apar 4 figuri în colțurile cărții, da? Aici apar 4 figuri care de fapt reprezintă cele 4 zodii fixe, care sunt Vărsătorul, Taurul, Scorpionul și cu Leul, zodia Leu, care sunt zodii fixe. Iar cum să zic eu, simbolul pentru zodia voastră este vulturul. Tocmai pentru că apare această, cum să spun eu, această comparație cu pasărea Phoenix. Plus de asta, trebuie să vă mai spun că un vultur își alege consoarta pe viață. Și într-adevăr își crește și puii și crește într-o manieră destul de strictă, dar protectoare. Așa că nu întâmplător a apărut această carte aici cu acest vultur majestuos care, și cu această roată, da? Cu acest ajutor. Lucrurile se vor schimba în bine, dragilor. Este decât o perioadă temporară. Nu trebuie să disperați. Da? De ce? Pentru că la sfatul cărților mi apare acest frumos soare alături de zodia Leu și dacă tot vorbim de Leu, văd că apar zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, în mare parte. Eu aș spune că singurul blocaj pe care voi îl aveți în această săptămână și de care voi trebuie să aveți grijă este cel mental, comunicarea, dialogul, mare grijă. De ce? Pentru că totuși cu soarele aici aș spune că asta e de bun augur, aduce vitalitate, aduce optimism, aduce speranță, dragilor. Indiferent de ce aspect al vieții vorbim, într-un fel sau altul, lucrurile se vor rezolva așa cum bine ne-a arătat și acest oracol Belin. Doar că încercați să traversați această perioadă cu cât mai puține evenimente. Haideți să vedem și ce poartă se deschide pentru voi, dragilor, în această nouă săptămână de decembrie. Ce poartă se deschide pentru dragii mei din Scorpion? Ce să vezi, poarta înțelepciunii, dragii mei, poarta înțelepciunii, a iluminării, a experienței, a înțelegerii și a înțelepciunii, a inteligenței. Probabil că acțiunile voastre ar trebui să fie mult mai bine gândite, vă veți da seama de multe lucruri și de cum ar trebui să acționați ca situațiile să se rezolve într-un mod cât mai benefic pentru voi. Dar această înțelepciune, dragilor, nu vine decât din cărți, din studiu. E o corelare foarte bună între a studia, ști,
Și de aici vine înțelepciunea, dar în mare parte este într-o strânsă legătură cu experiențele fiecăruia dintre noi. Înțelepciunea vine odată cu vârsta, vine odată cu acele experiențe pe care noi le traversăm de-a lungul vieții și din care noi învățăm lecții importante. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această nouă săptămână din decembrie. Sper ca sănătatea să-mi permită să fac acele lecturi pe care mi le doresc din suflet să le fac pentru voi. Cei care deja sunteți de ceva vreme alături de mine știți că atunci când eu lipsesc, nu o fac pentru că așa vreau, ci pur și simplu ceva mă împiedică să fiu aici lângă voi. Așa că eu vă mulțumesc din suflet pentru prezența de astăzi, pentru răbdarea voastră de-a lungul timpului și pentru like-urile voastre, pentru comentariile voastre frumoase, pentru distribuire, pentru faptul că vă abonați. Sunteți minunați, dragii mei, sunteți minunați și eu vă mulțumesc din suflet tuturor. Cum de asemenea invit pe toți cei care încă nu s-au abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai vreți să vedeți acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, în felul acesta mă puteți găsi mult mai ușor și este gratuit, nu costă bănuți, așa că depinde de cât de voi, da? Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă lumină în suflete și în gânduri și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.